să-ți spună că vrea să plece și că poți să pleci și tu. Tu trebuie să vezi. O să pleci mai neagră. Înțeles. E regulă condusul meu? Mai am, nu știu, ceva de lucrat, cum consider că... E, suntem pe... trasa bună. Și nu trebuie să-și facă manevra, te duci. Ai motorul. Ai văzut? Eu am motorul și la... Nu grăbim. Dacă grăbesc să plec dintr-o dată ca să nu aștepte, poate să... pot să greșesc. Facem la stânga aici. Deci prima la stânga. Ai grijă. Ai grijă că vine ceva din față. Sigur că da. Și a participat la trafic, da? Obligatoriu. Și el. Obligatoriu, am pus semnalizare și mă duc în depășire. Ca să pot păstra o distanță de siguranță. Așa, chiar dacă un tors 100% va vrea să treacă, da. S-a răzgândit el acum, va trece. S-a întors, exact. A, uite, trece deja. Da. Fii avut el vreo peripeție cu mașina de școală de... De nou. Odată, a pus stânga împrejur când ne-a văzut. Unii povestesc, deci nu vor să treacă. Pe partea dreaptă căutăm un loc și facem o parcare cu spatele. Alegeți un loc și facem o parcare cu spatele. Și în geamul din spate, de la ușa din spate, ce vezi acolo? Insignă. Perfect. Da? Încet, încet. Manevră înceată ca să poți să observi ce se întâmplă. Încet, încet, ca să poți să observi când trebuie să îndrepți roțile, da? Cum crede? Ia, uite-te, dacă te-ai duce acum în parcarea din față, ai intrat drept în locul de parcare din față? Un pic strâmb. Da. Te ajută și chestia asta. Sigur că da, te ajută foarte mult și parcarea din față. Să fiu perpendiculară pe axul drumului. Încet, încet. Ce mă uit? Să fiu stâlpul mașinii, da? Să fie în dreptul stâlpului la mine, în cazul în care mașina este, nu este parcată la fel ca mine. Dacă era parcată la fel ca mine, cu aproximație oglinda mea să fie în dreptul oglinzii mei. Bun, ieșim la stânga. De cel puțin două ori în stânga și odată în dreapta, da? Cel puțin două ori în stânga și odată în dreapta.
poate că vrea chestia asta, ești atentă la el, dar să nu pierd timp.